Horoscopul zilei de 3 ianuarie 2025. Berbec. Astăzi îți vei ține sentimentele în secret față de ceilalți din jur. Taur. Astăzi este o zi bună să socializezi cu prietenii. Gemeni. Astăzi vei avea carismă și o reputație bună, în special în fața șefilor. Rac. Astăzi posibil să-ți dorești să planifici o vacanță împreună cu partenerul de viață. Leu. Astăzi vei ști să gestionezi crizele care vin în viața ta. O zi bună să primești și o sumă de bani de la partener. Fecioară. Astăzi în cuplu va predomina armonia. Balanță. Astăzi te vei înțelege foarte bine cu colegii de muncă. Scorpion. Astăzi copiii tăi îți vor face o bucurie. Săgetător. Astăzi vei avea relații armonioase cu părinții, posibil cu tatăl. Capricorn. Astăzi vei ști să comunici într-un mod mai armonios, care atrage admirația celor din jur. Vărsător. Astăzi îți poate intra o sumă de bani de la o rudă din depărtare. Pești. Astăzi în relație cu ceilalți vei deveni mai sociabil.